Salut, dragi consumatori YouTube! Astăzi, 5 martie 2021, mergem la un individual pe balta DN6. Am vrut să vă arăt că aveți indicatoare până la baltă. Veți merge ceva pe câmp, 5 km. 12. Duduman! Tu ce ai tras buga? 13. Ca la cenușarul 13 cu standul 8. Și acum trag 13 cu 18. Bă, aici e departe de cenușarul. Nu ajunge vătul ăla. Nu ajunge. 11. Șapscă! Eu. Bagă. Ia-o-l, mă, el e. Unu, îți dai seama că data trecută. A fost unul numai. Am luat, mă, stai liniștit. Tragi tu 18 că tot cu unul e. 2, 15. 14. 16 de noapte. Acum. Acum e. Ia și bagă ABC. astea, fiecare, astea sunt ceurile și le bagi din toate. Ion Nebula! Mamă, ai fost la pește acum câteva zile aici. Da. Deci ai testat Ia vezi că ia vântoale. 7. Musi, Dă-i. Ionuț! Care e 31? 19 trage. 16. Eu am tras 15. Ai, ce vrei, n-ai cum să Scarul controlezi. norocos! Adi! 18 și 18 n-ai ieșit, mă. N-ai ieșit la ordine 18. Și nu mai poate să tragă și apșică. 5. Am tras 15, nu sunt departe. Babona! Babona trage de... Stăm la căldură în cort. Este ora 10. Am reușit să mă tai și la mână. Era să-mi cadă butelia din mașină. Am pus mâna și m-a tăiat tabla aia foarte rău. În fine, ora 10. Am prins un caraz mai mare ca palma. Am înțeles că s-a prins undeva pe standul 2 un pește. Vedem ce să fie. Aha. Ai dat drumul? Sâmbătă, noroc că nu ninge. Începem cântarul de dimineață. Noi îl dăm pe ăsta. Hai să vedem. Bagă busul. Să-ți dau ăsta. Gata, poți să... Mamă. O vreme cum a fost ieri. Ne-am filmat în tricou și azi uite-ne. 4, 8, 2, 5. Ca faci gura voastră, dacă mai are scrupule. 4, 8, 2, 5. Și cu ăsta încheiem și cântarul. Nu te-a auzit, dar lasă așa. Dă-ne 6 martie 2021. Da, normal, trebuie. Da, în 18, cap de baltă, 3 pești, 6 200. Nu faceți poză? Frumos, nu stai deasupra la saltean, nu te ridica. Așa. Înainte să vară nada cu care am pescuit, vreau să vă arăt și standul 16.
cortul. Și acum vreau să vă arăt șina, da? Sonobites 50-50 cu pelete și eu îi mai bag și ceva bonduri pentru că folosesc la cărlig boabe de porumb flotante și pop-up. Tare, rămâne tare pe monitor. Acum nu știu dacă mai avem prezentări pe vremea aceasta, dar noi îl așteptăm. Stăm la căldurică, așteptăm să tragă. Până trage, să vă hidratați bine și nu uitați să vă abonați. Martie 2021, 6 dimineața. Am schimbat lansetele. Totul e înghețat. Dar uitați priveliște. Oricum nu punctează, da, mă ajută-l. Îl ajut? Da, vedeți că se filmează. Hai. Da, mă, nu contează. 3, 2, 1 și la drill un sturion. Balta de NS6. Mai jos, mai jos. Da, așa. Sunt jos. Stai că l-aduc eu. N-am văzut niciodată așa ceva, oricum. Eu live. Frumos. Sturion, băi! Ia să mă, de cap acum. La noi doar sturionii stau pe aici. Ia uite-l, mă, mănâncă mămăligă nenorocitul. Bine, cu făină de pește, cu Dă-i ceva. un pic de... Ăsta nu e la mă de la prins Răzvan? Spun eu Dă-i să un învârte pic, pe aici. Da, așa. Nu ăsta l-a luat și Răzvan? Adică tu nu e. Nu, are mai mulți. Da? Mai mare al lui, da. Un sturion la 5 kg așa, nu? Da, e frumos. Dă-i apă pe cap. Am mă că e frig, nu are probleme. Nu are probleme, da. Ia uite, deschide-mă gura. Ia uite ce buzițe de domnișoară are. Hai piticule, bagă-i în gură, scoate-i din gură. Stai așa un pic. Știi ce am Hai mă, zis? ridică la poză, că vreau să te E și filmez. castravete sigur, dar n-a fost. Ia vezi piticule, stai așa. Ai simțit ceva, mă? Stai mă. Stai mă. Ce să stăm? Și-o de greu. Se vede? De acolo. Gata, cu. Și eliberare. Imediat. Să-i dea apă. Dă-i apă. Și da, poză? Da. Dă-i apă. Nu mai veni, boss. Dus. Gata. Ciao, bambina. Da, bambina. Facem repede premiera, ține diplomele. Să stați și frumos că filmăm un pic să punem și pe YouTube, da? Ca vă spun ca să știți voi, să nu vă aud că mi-a pus să la filmulez pe YouTube. Pe mine nu mai pus cu captura mea, mă. Păi dacă n-am mai ce să fac. Păi n-ai ajuns. Lasă că mare pe mine. Am filmat cu sturion. Hai să începem cu brăilele. Stai 2 secunde. Filmează. Da. Dar prima brăilă câștigată de Adi, 9 kg 150. Vino încă. Să luăm. Unde e mă? Prima brăilă. Bă, întoarce cu fața, bă. Imediat, cu popul ăla, bă. Diplome n-ai? Dă
Nici să scrii, nu știi de ce să... Nici cum ne cheamă. Așa. Zici ceva, da. Brăila a doua, câștigată de Musi. Felicitări, tati. Un om ambițios. Atât, lasă-o să plece. Bravo! Cel mai și lui o diplomă. Cât a fost? Care Cât a cu fost? binele propriu 900. ambiție și a stat până la sfârșit. Alea, am făcut peste ana. Exact. Cât a fost? Mai departe, Cât a fost? când a scos la imprimată diplomele, mi-a scos și pentru locul 4. Aveam supraveghere făcut undeva și de pentru care avem și locul 4. Dacă mă uit bine, nu-l văd pe aici, ba da, îl văd, Dan Constantin, Dan Constantin. Dan Constantin la... Ce ai făcut? Da, da, Bunicul la el. Avem și locul 4. Felicitări. Da. Diplomă. Hai. Bravo! Lasă că Felicitări, banii ți dai eu dacă e. Mă loc, Data viitoare. 21 de kg, șapscă. Brad Pitt, bine băi! Ăsta, filmatorul ăsta, cum îi spun la ăștia? Cameraman. Și Maclavaiț? Scrie și Maclavaiț pe ăsta. Da. Dacă îl prestăm mai tare. Ajută-ți banii? De la subileța în cafea, mă. Da, să bei. Fac. Fă și poză muzica, apeși pe butonul ăla de jos și face și poză. Ai luat și nadă, nebunule. Ia o vremea tale, te rog frumos. Nu, mă, să rămână. Eu dau cu de-alea secrete. Păi nu, trebuie. Cu de-alea. Urât asta. Urât asta. Locul 2. 26 de kg 850, juniorii clubului. David Garta. Bravo, tată. Bravo! Tati, puși, tu zicea singur. Zicea tati, singur trebuie, tati. Ce vrei o să-i faci? Lasă-mă că așa învață. Felicitări. Du-te frate și ajută la alea acolo, vezi să mai iau-te. Și locul 1. Are spalea la ptelare spalea. Ia tot acolo. Îi da și banii, băi! Îi da și banii! Banii aia e cel mai important. Bă, că n-are 3 și fost poză. Locul 1. Auzi, vreau să zică David ceva. Ei, stai așa, stai așa, stai. Stai așa. Vreau să zică ceva. Hai, zi, David. Câștigat și vreau să-i mulțumesc în special lui Ion Trică că m-a ajutat să ajung aici. Bravo! Bravo! Vezi că primul salariu să beacă la orice film. Locul 3. Felicitări, Ioane. Meritat, muncă. Frumos, frumos, dansezi frumos. Ia, dansezi frumos, Ioane. Nu meritai, dar oricum, hai. Facem o poză? Să dăm și banii. Așa Păi mai ia și nada, să mor eu de la și nada. Hai mă, că l-am 3 Hai mă, mâini. ia-o mă. Mulțumesc. O poză cu... Captura competiției 9 kg 150, prinsă de Adrian Stan. Felicitări, tati, ambițios. Bravo! De-aia zice pescarul norocos. Să facem o poză cu cei și... El e singurul care n-a muncit cel mai mult. Asta cu captura trebuia la...